Bună și bine te-am regăsit! Astăzi o să descoperim împreună că și imaginile ne transmit anumite informații. Eu sunt Oana Oana și îți doresc să petrești timp frumos alături de mine. Privește această imagine și formulează două enunțuri ținând cont de ce îți transmite ea. Apoi îți voi spune ce propoziții am alcătuit eu. Oprește filmarea și revino, te aștept. Este adevărat că imaginea aceasta ți-a transmis ceva chiar dacă nu a fost însoțită de niciun cuvânt? Hai să vedem. La ce te-ai gândit când ai privit acest crocodil? Să-ți spun propoziția mea. Crocodilul se bucură de soare alături de prietenul său. Ție ce sentimente ți-a transmis? Observi și un fluture. Ce crezi? Cei doi sunt prieteni? Sau ce îți transmite privirea crocodilului? Eu am spus, fluturele zglobiu, fusese plecat o lungă perioadă și revederea a fost emoționantă. Unde crezi că s-ar potrivi această imagine? Să fie dintr-o poveste? Ce titlu ai putea să îi oferi? Te rog să oprești filmarea și să alcătuiești împreună cu colegul tău de bancă un dialog între cei doi. Spor la lucru! De data aceasta am ales o altă imagine care cu siguranță te duce cu gândul către petrecere sau concert. Observi foarte multă lume aici și ce mai observi? Confeti. Poate fi ce sărbătoare? Poate fi oare revelionul? Sau poate fi un concert al unui artist renumit? La ce concert ți-ar plăcea ție să mergi? Privește imaginea și gândește-te ce anume îți transmite ea. Sunt tare curioasă! Am pregătit o imagine care cu siguranță te duce cu gândul la relaxare. Ce-ți mai transmite această imagine? Căldură? Vacanță? Ce alte cuvinte? Plajă? Zone tropicale? Dar te poate duce și cu gândul la o insulă pustie? Și poate dacă rămâi aici pentru mult timp, nu vei mai rămâne cu același sentiment de relaxare. Gândește-te ce îți transmite ție această imagine. Și ea vorbește. Nici această imagine nu este însoțită de niciun cuvânt, pentru că sunt sigură că și așa ea îți transmite ceva. Cum crezi că se simt cei din imagine? Clar sunt fericiți, sar în sus de fericire. Oare care o fi motivul care i-a făcut să se simtă așa? Gândește-te la cât mai multe motive și imaginează-te că ești acolo cu ei. Imaginea aceasta este special pentru tine, pentru că vreau, fără ajutorul meu, tu să-ți notezi ce îți transmite ea. Privește detaliile și spune ce înțelegi tu privind imaginea, chiar dacă nu este însoțită de cuvinte. Poți să construiești chiar o poveste. Îți doresc spor la lucru!